Numele meu este Alice și sunt parte din asistentul inteligent al ecosistemului EMIP. Împreună vom parcurge modulul EMIP Arch, cu ajutorul căruia vă puteți administra arhiva digitală din browser sau din aplicația mobile. În browserul vostru preferat puteți accesa pro.emip.ro sau descărca aplicația EMIP din App Store sau Google Play. Accesul în platforma EMIP se realizează prin autentificare în 2 pași. În primul pas introduceți adresa de e-mail și parola contului, după care selectați modalitatea de obținere a codului de acces, e-mail sau SMS. Codul unic va fi trimis în mediumul ales și trebuie introdus pentru a valida accesul în platforma EMIP. Arhiva este structurată pe 3 roluri: administrator, arhivator și client. Administratorul are cele mai multe permisii și este singurul care poate crea client, vizualiza rapoarte și administra utilizatori. Pentru a crea un client, administratorul trebuie să completeze numele și adresa clientului. Raportul de activitate este pe un interval la nivel de zile și afișează pentru fiecare arhivator și administrator numărul de dosare create, finalizate și câte cutii, compartimente și arhive ale clienților au fost afectate. Pagina de administrare a utilizatorilor permite filtrarea după rol. La generarea unui utilizator trebuie completate datele acestuia și selectat rolul. Nu există câmp pentru parolă. Platforma EMIP va genera o parolă pe care o va trimite pe adresa de e-mail a noului utilizator, conform cerințelor GDPR. Utilizatorii existenți pot fi alterați doar pentru rol și stare de către administrator. La trecerea unui utilizator în starea inactivă, acesta nu va mai putea accesa platforma EMIP până la reactivare. Utilizatorul de tip administrator poate fi retrogradat la nivel de arhivator, iar arhivatorul poate fi promovat la nivelul de administrator, dar un administrator sau arhivator nu poate deveni client și un client nu poate deveni administrator sau arhivator. Pentru un utilizator de tip client, accesul la dosare este restricționat la nivel de compartiment. Implicit, clientul nu va avea acces la compartimente. Accesul trebuie deschis de către administrator. Acum începem explorarea arhivelor de către toate cele 3 roluri. Acesta este ecranul rolului de arhivator. Arhivatorul poate doar să exploreze, neavând acces la creare client, rapoarte și administrare utilizatori. Acesta este rolul de client și poate explora doar arhivele la care are acces la cel puțin un compartiment. Acest client nu are acces la arhive, așa că vom merge înapoi pe administrator pentru a-i deschide accesul la compartimente. Ca administrator, pentru clienți la nivelul fiecărei arhive putem face o selecție multiplă de compartimente. După deschiderea accesului la compartimente, arhiva care deține acel compartiment va putea fi explorată. Revenim la client și reîncărcăm pagina, iar acesta acum are acces la 2 arhive. Primul nivel al arhivelor este structurat în compartimente. Doar administratorul poate adăuga compartimente. Arhivatorul are acces la toate compartimentele, iar clientul doar la cele cărora administratorul le-a deschis accesul. Din lista compartimentelor se poate explora fiecare compartiment sau se pot căuta dosarele care conțin cuvintele cheie sau frazele dorite. Găsirea dosarelor durează maxim o secundă, indiferent de numărul de dosare în care se caută. Clientul va putea căuta doar în dosarele compartimentelor la care are acces. Astfel, aceeași căutare găsește mai puține dosare pentru clientul cu acces la doar un compartiment. Dosarele rezultate căutării pot fi descărcate, iar în lista de rezultate acestea pot fi vizualizate. Sau explorată cutia din care acestea fac parte. Și vor avea evidențiate cuvintele căutate în contextul dosarului. Asistentul inteligent recunoaște textul din scanări, scrierea olografă, imagini sau tipărituri. Vom reveni la explorator compartimente și vom explora următorul nivel al arhivei. Cutiile. Cutia grupează dosarele în cadrul unui compartiment. O cutie poate fi creată doar de către administrator și arhivator. Cutiile sunt explorabile tuturor utilizatorilor care au acces la compartimentul din care ele fac parte. Ultimul nivel al arhivei este lista dosarelor dintr-o cutie. Administratorul și arhivatorul pot adăuga un dosar sau multiple dosare, descărca toate dosarele cutiei și administra dosarele. Clientul poate doar descărca și vizualiza dosarele fără drept de administrare.
În ecranul de adăugare dosar avem un vizualizator PDF care va randa dosarul după încărcare pentru o dublă verificare și a ușura completarea nomenclatorului. Câmpurile completate, împreună cu numele și adresa clientului, vor genera coperta dosarului și va fi inserată ca prima pagină a PDF-ului. Dacă un dosar nu a avut toate câmpurile completate, acesta este marcat ca incomplet. Fiecare modificare a datelor dosarului vor regenera coperta. Persoana și data în care dosarul a fost creat, modificat și finalizat este reținut în istoricul dosarului. La finalizarea dosarului, acesta trece din stare incomplet în editează. Clienții autentificați în aplicația mobile vor fi notificați și prin accesarea notificării vor fi redirecționați direct în dosarul finalizat. Din vizualizare dosar se poate reveni la nivel de cutie, unde se pot vizualiza alte dosare, sau se poate reveni la nivel de compartiment, unde clientul poate căuta în toate dosarele compartimentelor la care acesta are acces. La căutarea dosarelor care conțin cuvintele cheie Epson este găsit dosarul tocmai finalizat. Din aplicație se poate vizualiza dosarul sau continua explorarea arhivei. EmiParch este soluția de care IMM-urile au nevoie în etapa de digitalizare a proceselor afacerii. Achiziționarea de licențe EmiParch prin PNRR, digitalizare IMM, este cheltuială eligibilă în cadrul programului. Prin achiziționarea soluției sunt îndeplinite 5 din criteriile DESI, evaluate la finalul programului, respectiv. Criteriul 1. Cel puțin 50% din angajați folosesc computere cu acces la internet. Criteriul 2. Cheltuieli cu servicii de trecere a arhivelor din analog în digital indexabil. Criteriul 8. Achiziționare de servicii cloud computing sofisticate. Criteriul 9. IMM utilizează tehnologia de inteligență artificială. Criteriul 10. Întreprinderea cumpără servicii de cloud computing utilizate pe internet. Vă mulțumim și vă așteptăm în comunitatea EMIP.